Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Pentru mulți grădinari amatori, Charles Dowding și Hugh Richards sunt adevărați mentori și trebuie să recunosc că și pe mine modul lor de a face răsaduri aproape pentru orice plantă mi-a influențat foarte mult felul de a grădinări. Și vă spun sincer că mult timp am râvnit la tăvile lor alveolare cu celule mari și adânci, în care pot crește răsadurile plantelor cu rădăcini puternice, cum ar fi mazărea și bobul și multe altele. Dar toate până într-o zi, când mi-a venit ideea de a recicla niște obiecte care oricum intră în casa noastră în mod regulat și pe care oricum altfel le-am fi aruncat. În felul acesta am creat un fel de tăvi alveolare cu celule mari și adânci gratis. Obiectele despre care vă spuneam că intră frecvent la noi în casă sunt bidoanele de iaurt de 330 de mililitri, o dimensiune perfectă pentru niște pahare bune de răsaduri. Sunt adânci, nu foarte largi, au gura largă și dacă le ținem cu gura în jos și le tăiem fundul, arată exact ca acele pahare mult râvnite. Acestea sunt boabele de mazăre pe care le-am pus eu la germinat să verific dacă germinează. Sunt boabe recoltate de mine și v-am arătat metoda în ultimul videoclip. Vă las aici un link, puteți să dați click pe el și să-l vedeți mai târziu. Și îl găsiți și în descriere. Gata, le-am găsit. Uite, așa le țin, legate toate pe o sârmă. Le-am mai folosit și în anii trecuți, cum vă spuneam, pe vremea când erau bidoanele așa colorate în masă, nu doar cu etichetă. O să iau câteva. Deci, ca să pot umple, observ că am nevoie de capac. Capacul e aici. Pun capacul la loc ca să pot să îndes bine pământul. După aceea nu mai e o problemă, că stă singur. În niciun caz nu trebuie să procedați ca mine. Eu v-am spus, valorific aceste semințe care deja au germinat exagerat. Pur și simplu se pot semăna semințele direct în substratul din aceste pahare improvizate. Dacă are apă și ceva căldură, mazărea crește văzând cu ochii. Și acum, ca să facem acele tăvi alveolare de care vorbeam la început, în stilul lui Charles Dowding și Hugh Richards, nu avem nevoie de această tavă alveolară neagră, nici vorbă, ci de un capsator, scoci și o forfecuță. Bineînțeles, bidoanele tăiate, așa cum le-am eu aici pregătite, și facem în felul următor. Le așezăm să fie la același nivel în partea de jos. Sper să și pot să fac asta, că e nevoie de un pic de forță când le capsez în aer. Gata. Și acum încă o dată putem să o facem în adâncime. Pe astea două le-am prins pe lungime. Și așa mai departe, două câte două întâi. Și acum invers. Ca să fie și mai bine fixată, venim cu un scoci de jur împrejur și totul va fi foarte bine consolidat. A doua variantă, care este mult mai practică, ține tot de reciclare și voi folosi un bidon de apă pe care îl voi tăia așa
Partea de deasupra o să o pot folosi la protecția răsadurilor plantate afară când vine un frig și o să vă las un link aici deasupra, puteți să dați click pe el și să-l vedeți mai târziu. Cum putem proteja răsadurile când vine frigul peste noi brusc. Ce facem cu acesta? Pur și simplu îl folosim ca suport pentru aceste ghivece. În cap exact 4. Uite așa. Și în felul acesta ele nu se răstoarnă, le putem transporta foarte ușor. Putem să udăm la un moment dat când plantele vor mai crește, dacă vrem putem să udăm direct aici jos și ele își vor trage apă câtă este nevoie, da, până pământul se îmbibă, după care scurgem surplusul. De ce îmi place mai mult metoda asta? Pentru că ghivecele sunt individuale și în momentul în care vrem să transferăm plantele cu balotul de rădăcini și cu solul aferent, pur și simplu răsturnăm foarte ușor, împingem cu degetul aici și tot balotul va ieși afară fără nicio problemă. Dacă vasele nu ar fi fost atât de netede, vă spun din experiență că am încercat-o și pe asta anii trecuți, dar m-am învățat minte repede, nu putem scoate balotul de rădăcini așa cum ar trebui. Din cauza acestor denivelări, care sunt pe majoritatea bidoanelor, pământul nu iese, pur și simplu rămâne înțepenit acolo. Și trebuie practic să descompunem tot balotul ăsta de rădăcini, să putem extrage plantele afară. Iată, am adus aici și răsadurile de mazăre, lângă răsadurile de salată, pe care, pentru că avem noroc zilele astea să fie cald și soare, le-am adus aici. După ce au răsărit, nu le-am mai ținut în casă să nu se lungească, sunt condiții foarte bune în solar, temperaturi pozitive, ziua chiar se încălzește destul de tare și atunci le voi lăsa aici până vor mai veni, eu știu, nopți mai friguroase, cu minus multe grade, dacă vor mai veni. Și chiar și atunci pot să le învelesc pur și simplu cu puțin agril sau mai mult, în funcție de temperaturi, și în felul acesta vor fi protejate. Mazăre voi semăna și afară, câteva boabe într-un capăt de ladă, tocmai pentru a vedea comparativ ce înseamnă să crești răsad de mazăre sau să pui mazăre direct în pământ. Știu că așa e cel mai simplu, așa se practică, dar eu vreau să văd de ce sunt atât de hotărâți și Charles și Hugh să facă răsaduri inclusiv la mazăre. Cum se pot face răsaduri în casă? Găsiți totul în această fereastră. Despre semințe, substraturi, vase, trucuri și idei pentru a îndeplini condițiile necesare dezvoltării frumoase și sănătoase a răsadurilor. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!